Astăzi vă arăt cum folosim inteligența artificială pentru a crea o imagine vizuală digitală. Totul gratuit, fără Photoshop, fără asistent personal, fără fotograf profesionist și fără experiență. Totul în doar 10 minute cu aplicația Google Gemini. Bun venit la cafeaua de digitalizare. Sunt Claudia de la Clau Academy și astăzi construim împreună identitatea noastră vizuală. Pentru aceasta avem nevoie de resurse. Și resursele noastre constau în imagine cu noi. Eu am pregătit deja 2 imagini cu mine și imagini cu outfituri în care modelul se vede de la gât în jos. Altfel, Gemini le va considera persoane publice și nu le poate folosi la prelucrare. Și acum să vedem cum putem să realizăm o poză de profil profesionistă. Vom folosi aplicația Google Gemini atât de pe telefon cât și din browser. Nu este nicio diferență în utilizarea acestei aplicații. Tot ceea ce voi face eu în browser puteți să faceți la fel de bine și pe telefon. Voi folosi resursele cu mine, pozele pe care le am și voi folosi poze cu vestimentație. Din experiența anterioară, când am testat, am observat că dacă încarc 2 sau mai multe poze, Google Gemini nu poate să le prelucreze. Așa că o să vedeți că voi face prelucrări mici, pas cu pas. Haideți să vedem. Pentru a avea acces la aplicația Google Gemini, folosiți un browser sau o puteți instala pe telefon. În browser scrieți adresa de pe display, iar pe telefon o găsiți în magazinul de aplicații. Dacă aveți nevoie de asistență pentru a accesa Google Gemini, vizualizați episodul anterior de pe Clau Academy legat de stil, unde am explicat pas cu pas cum puteți să accesați și să instalați aplicația. Avem un nou chat, selectăm opțiunea de creare imagine, voi adăuga poza cu mine, o încarc. Și așa cum am spus, vom face schimbări graduale. Prima schimbare este să fie un fundal neutru profesionist. Deja l-am schimbat, arată mult mai bine poza. Al doilea prompt este legat de lumină. Vreau o imagine naturală cu o lumină soft. Eu nu am avut lumină naturală atunci când am făcut această poză. Vedeți, folosește aplicația Nano Banana pentru a genera imaginea. Nu știu dacă a schimbat în mod semnificativ ceva. Da, schimbat. Acum încărcăm una dintre imaginile noastre în care avem outfit-ul. Și prima noastră cerință este: îmbracă-mă în hainele din imagine. Dar vom continua. Păstrează trăsăturile reale, fără modificări estetice și vom mai adăuga: menține proporțiile reale și texturile naturale ale pielii. Deci, este important să-i spunem că vreau să fiu îmbrăcată cu aceste haine din imaginea pe care am încărcat-o. Este important să-i spunem să păstreze trăsăturile reale din imaginea inițială, fără să facă modificări estetice. Este important să reducă stilizările, să păstreze naturalețea. Și bineînțeles că este important să păstreze și proporțiile reale și textura naturală a pielii. Bun, să vedem ce realizează. Dacă se conformează. A realizat ceea ce am spus, dar îmbrăcămintea este gri petrol în imaginea încărcată, așa că o să specificăm acest lucru. Hainele sunt gri petrol. Ia să vedem dacă facem modificarea. Da, am făcut modificarea și outfit-ul e chiar realizat bine. Îmi place. Să încercăm și un alt outfit. Voi copia ceea ce am scris anterior. Aveți posibilitatea să copiați promptul din colțul din stânga. Click Copy Prompt și lipim în chat. Încărcăm un alt outfit până găsim outfitul potrivit. Nu e rău. Îi putem spune să adauge și bijuterii. Adaugă și bijuteriile care au fost în imaginea încărcată. După cum vedeți, a făcut o fuziune între poza pe care am adăugat eu inițial și poza pe care am încărcat-o cu outfit-ul. Bun, nu a adăugat bijuteriile, dar dacă îi spunem noi să adauge bijuterii care să se potrivească, adaugă bijuterii care să se potrivească.
Ați observat că nu a schimbat deloc fața, trăsăturile feței, e aceeași imagine de la început, de aceea contează promptul pe care îl scrieți. Dacă lucrați pe telefon, nu e nicio diferență. Sunt aceleași opțiuni, diferă doar formatul, pentru că normal e diferit formatul telefonului. Da, a adăugat bijuterii care să se potrivească, să vedem. Poate puțin fardată, dar deocamdată nu insist, pentru că vreau să văd și un alt outfit. Aceeași cerință, o copiez, îmbracă-mă în hainele din imagine, păstrează trăsăturile mele, fără modificări estetice, reduc stilizarea, păstrează naturalețea, menține proporțiile reale și textura naturală a pielii. O să vă las acest prompt în descrierea acestui videoclip, să-l puteți copia. Nu am făcut ceea ce am cerut, dar putem să resetăm ceea ce a generat. Sub fotografie în stânga aveți mai multe tool-uri. Super interesant. Am rămas cu aceiași pantaloni, aceeași bluză și a schimbat doar sacou. Super. Interesant totuși. O să descarc fotografia aceasta. Se descarcă din colțul fotografiei. Aveți un tool pentru download. Dați click pe el și se descarcă. Pentru că vreau să-i dau un reset. Iar îi dau un redo. Nu reușește pe asta să o facă. Vedeți că mai dă și el rateuri. Dar eu sunt foarte insistentă. Deci nu vine să cred că nu o face. Și tot îi dau redo. Și nu trece de această etapă în care pune doar sacou. Haideți totuși să nu mai fim insistent. Și să încerc un alt outfit. Să-l vedem pe acesta. Ok, îmbracă-mă în hainele din imagine, păstrează trăsăturile reale fără modificări estetice, reduc stilizarea, păstrează naturalețea, menține proporțiile reale și textura naturală a pielii. Mă gândesc dacă să scriu aici, din imaginea încărcată. Ia să vedem noi dacă face o diferență. Super fain arată așa. Îmi place. Vedeți, nu mai am nici pantaloni. Mănușile există pentru că există și în fotografia pe care am încărcat-o. Le vedeți aici. Și acum o să-i spun să nu poartă mănuși. Da, le-a eliminat. Îmi place cum arată. Să mai încercăm câteva să vedem. Un alt outfit. O să adaug din imaginea încărcată. Parcă mi s-a părut că face o diferență. Oh, super. Dar parcă este capul totuși deplasat. Este un redu. Mi s-a părut și capul puțin cam mare. Mult mai bine, da. Îmi place cum arată. Și se văd și sandalele, și atitudinea, și ultimul outfit pe care îl încercăm, ceva roșu. Lipim același prompt, adăugăm din imaginea încărcată, ca să nu fie confuzii. Wow, chiar arată bine aici. Super fain. A păstrat aceeași atitudine ca în poza precedentă și îmi place. Chiar arată foarte bine. Un background ca în studio. Ar putea să fie o poză de profil pe LinkedIn. Deci aceasta a fost fuziunea dintre două poze. O poză cu mine și o poză cu un outfit. Acum vreau să încerc un outfit pe care îl descriu. Pentru că vreau să fie o poză care are legătură cu profesia mea. Și va suna așa: îmbracă-mă ca o profesoară, să port un sacou de lână cambrat englezesc și fustă conică. Păstrează trăsăturile reale, fără modificări estetice, reduc stilizarea, păstrează naturalețea. Menține proporțiile reale și textura naturală a pielii. Sunt foarte curioasă să vedem ce va genera. Deci nu mai încarc nicio imagine și am un prompt foarte specific. Cum vreau eu să fiu îmbrăcată, care să reflecte profesia mea, fie cât mai profi. Nu i-am spus nimic de background, vreau tot pe un background neutru. Am observat acum că aici scrie texta în loc de textura naturală. Dar cred că am înțeles. Wow, super, îmi place. Aceeași atitudine, a păstrat-o. Eu n-am avut atitudinea asta în poza inițială. Arată fain, super fain, îmi place poza asta. Și atitudinea îmi place. Și acum putem să-i spunem să fie îmbrăcată, de exemplu, ca un pompier. Sau să fiu îmbrăcată ca un pompier. Acum ne jucăm puțin, în funcție de profesie. Super tare. Să fiu îmbrăcată ca un astronaut. Super fain. Deci, practic, puteți să aveți fotografii profesioniste, fuzionând între poze, dar, după cum ați văzut, e mai bine să faceți lucrul acesta gradual. Și vedeți ce a generat. Aceasta e poza cu mine inițială. Am avut un outfit simplu, negru, să se vadă corpul, ca să poată să genereze bine fotografiile.
I-am spus să schimbe fundalul, i-am spus să schimbe lumina și apoi am adăugat pe rând fiecare outfit și am spus să mă îmbrace cu acel outfit. Și a reușit. Avem și un fundal profesionist. Îmi place aceasta, de exemplu. Și îmi place și aceasta. Aceasta este mai profil. Pe aceasta aș pune totuși la profil. Sper că v-a plăcut și acest episod. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine la Cafeaua de Digitalizare și vă invit la următoarea Cafea de Digitalizare. Până atunci, să aveți zile senine și cu bucurie!